vă dați seama că ne uităm în alții și râdem? De ce ai cioc? Dar nu, hai să avem o serie de întrebări. Eu îți dau una ție, tu îmi dai una mie. Dar fără să râdem. Deci prima întrebare, de ce ai cioc? Că îmi place. Corect. De ce n-ai cioc? Că nu crește și n-am încercat. Ai vrea să iei ochi albaștri? N-ai vrut să râzi. Aș vrea, dar nu am vrut. Ce se întâmplă? Lasă-mă în pace. Așa, scuză-mă, Pune întrebare. Pune întrebare. Ce întrebare să-mi vină bine că mă uit la tine? Păi și mie ce întrebare să vină cu mâini la tine? Se râde din baie. Bă, bere, nu știu ce întrebare să spun. Eu am venit la tine la podcast. Nu, Pune ai venit niște la Gabriel. întrebări. Pertinente. Nu știu ce înseamnă. De ce porți doar branduri? Păi ce pai vrea să port? Saci de gunoi? Păi cum adică? Există haine ieftine. Zara. Bă, să-ți trăiască familia ta, tricoul ăsta după mine ce e? Off-White. Bă!